Cum ar fi să te trezești cu zâmbetul pe buze, să poți fi tu fără ca nimeni să te acuze. Hai spune-mi tu cum ar fi să sar când vrei peste o zi de muncă, să ai puțin, însă puținul să-ți ajungă. Hai spune-mi tu cum ar fi să creadă toți într-un singur Dumnezeu, să nu avem nevoie nici măcar de un leu. Hai spune-mi tu ce bine ar fi să nu lăsăm banii să vorbească pentru noi. Bogăția e în inim, nu în foi. Tu spui că sunt, tu spui că sunt un visător, dar lasă-mă așa, te rog, nu mă schimba. Visător,